Salutare! Bine ai venit la un nou episod marca Welcome into my trading room. Aici gazda ta, Bogdan Horace, asset manager la B Brothers, FX and Partners și Trader for You. Hai să devin un pic mai serios. Așa. În acest episod de astăzi, care este o continuare și face parte din categoria de dezvoltare personală, așa cum deja te-am obișnuit cu motoul nostru B Brothers, FX and Partners, noi ne obținem puterea din serviciu adus colaboratorilor noștri. Iar la baza serviciilor noastre financiare stau 17 principii pe care noi le numim principiile reușitei. Aceste principii sunt inspirate din cartea De la idee la bani, iar autorul cărții este Napoleon Hill. Și astăzi doresc să continui cu seria Principiile reușitei. Aceste principii m-au călăuzit, inspirat și întărit sufletește. Mai departe, iată principiul 3, principiul puterii credinței. Ideea de credință este profund înrădăcinată în orice proces sau principiu care duce la succes. Credința este o calitate absolut necesară pentru progresul în orice fel. Oare orice pas îndreptat spre o reușită nu este tot un act de credință? Același creator care ne-a dat credința în capacitatea noastră de a merge până la o sursă de apă să ne potolim setea, ne furnizează și credința în capacitățile noastre de a ne atinge scopurile în viața personală, cât și în afaceri. Un om înțelept, ambițios, va pune în practică și credința, aplicând-o tuturor elementelor asupra cărora nu are control direct. Această abordare sau abandonare a anumitor zone cu convingerea fermă că totul va fi bine atunci când va sosi vremea pentru împlinirea personală înseamnă de fapt credință. Iată, acesta este cel de-al treilea principiu pe care l-am împărtășit cu tine astăzi din seria Principiile reușitei. Sper să-ți fie și ție de folos, așa cum mi-a fost și mie de fiecare dată și bineînțeles mă ajută și astăzi să mă verific dacă sunt sau mă abat de la calea și scopul meu. Îți doresc mult succes până la o nouă reauzire și adu-ți aminte, puterea de a alege păstrarea principiilor reușite este acum la îndemâna ta. Dacă ți-a plăcut, te rog, dă un like, share și subscribe pentru mai multe detalii despre serviciul nostru financiar, prin care noi punem banii tăi la lucru pentru tine. Te rog, vizitează pagina de Facebook B Brothers, FX and Partners, iar acolo stau la dispoziție. De asemenea, ne poți urmări și activitatea. Până la o nouă reauzire, spor la bani!